Salut prieteni, sunt Ovidiu și astăzi vreau să vă prezint un stivuitor Scara 1.32. Înainte de toate vreau să specific că acest video nu se vrea a fi un tutorial, consider că nu am suficientă experiență încât să învăț pe alții ce și cum să facă. Este pur și simplu un video cu lucrarea mea pe care l-am făcut în ideea și cu speranța că o să vă placă, iar în al doilea rând vreau să-mi cer scuze pentru calitatea imaginii. Filmez cu telefonul care focalizează ce și cum vrea el, își schimbă luminozitatea după cum are chef. Deocamdată atât am putut, sper pe viitor să îmi iasă mai bine. Revenind la machetă, vreau să vă spun că inițial m-am speriat de ea, fiind un kit chinezesc m-am gândit că e și prost, însă am fost plăcut surprins. Este foarte bine turnat, nu are greșeli de niciun fel, în plus o să vă arăt imediat, are și niște ghidaje, iată, care nu vă permit să vă abateți. Mie mi s-a părut foarte complicat să o montez integral, ca apoi să vopsesc componentele în culori diferite, să stau să le izolez și oricât de bine le izola, tot vei stropi cu o culoare piesele pe care le-ai fi dorit de o altă culoare și de cele mai multe ori la sfârșit nu prea mai ai cum să corectezi pentru că nu mai ai acces. Așa că am ales varianta care mie mi se pare cea mai simplă și cu rezultatele cele mai bune, să o montez pe module, catargul separat, cabina separat, pur și simplu după aceea, după ce le voi vopsi separat, le voi asambla între ele. Aici un mic detaliu, să nu uitați piese în urmă, pentru că după aceea practic va fi imposibil să le mai adăugați. Caseta de direcție este gândită să fie mobilă. Așa arată modulele, eu nu le-am grupat aici în ordinea în care vor fi lipite, ci pe culori. Legat de vopsire, vă recomand să nu faceți ce fac eu, să folosiți niște mănuși chirurgicale, nu de box, sau pentru simplu fapt nu că vă murdăriți pe mâini, ci pentru simplu fapt că mâna este grasă și veți lăsa amprente pe model. Acum piesele sunt vopsite și putem trece la detalii. Vom colora accesoriile și detaliile motorului pentru că după aceea nu vom mai avea acces. Îmi zicea la un moment dat un prieten: bă, de ce tot ai tu din clipurile alea? Văd o chestie și zic: mamă, ce tare, ia să văd cum a făcut-o. Și fix atunci tai din video. Tai din ele pentru că am vrut să le fac scurte, să nu plictisesc pe nimeni. El mi-a zis: bă, nu-ți bate tu capul, că știm și noi să ne derulăm, tu pune filmulețul întreg și cine vrea să uite, să uită, cine nu își derulează. În principiu cred că are dreptate. Dacă voi sunteți de altă părere sau știți alte tehnici, să-mi scrieți. Ca atare am ales să fac o variantă puțin mai extinsă ca de obicei. Recunosc că e pentru prima dată când folosesc wash-uri din comerț.
Ele sunt practic niște vopsele diluate. Efectul pe care îl lasă este spectaculos. Ele practic nu acoperă, ci lasă culoare doar în locurile unde lichidul nu se mai poate scurge, în cavități, în tot felul de colțuri. Dar eu până acum foloseam vopsea diluată de mine. Nu știu dacă are sens să cumperi din comerț. Probabil o găselință pentru oameni comozi. În momentul în care ridicăm capota unei mașini nu se vede motorul efectiv. Se văd conducte, furtunăraie de tot felul, cabluri, cutii, cutiuțe. Aici ține de imaginația fiecăruia. Eu am ales să folosesc aceste sârme pe care ulterior le voi vopsi. Bineînțeles că vor fi machetiști care vor spune, doamne, în realitate nu e așa, ele arată altfel. Ok, eu nu cred că a întors cineva un stivitor cu roțile și să vadă exact ce e pe sub el, dar trebuie să-i creăm o notă mai realistă și mai plăcută. Și pentru decaluri există un adeziv special pe care eu vă spun sincer nu l-am folosit niciodată. De asemenea niciodată nu mi s-a dezlipit niciunul, mai ales că ideal e la sfârșit să sigilați macheta, să o lăcuiți, fie cu lac mat sau lucios cum aveți nevoie și atunci chiar nu mai cum să mai cadă. Pentru aceste contragreutăți eu am folosit un adeziv cianoacrilat cu acțiune rapidă, e acel superglue cum îl știe lumea, acela care se lipește de mâini, de masă, de orice, însă pentru machetă eu folosesc un adeziv cu o acțiune un pic întârziată, chiar trebuie să susții puțin piesa până se întărește, e ideal pentru că dacă n-ai pus-o bine poți să o mai miști, iar dacă mai târziu realizezi că nu e la locul ei, poți să o desfaci, ea se va desface de la lipitură, pe când în cazul cianoacrilatului cu siguranță se va rupe de oriunde, numai de la lipitură nu. Trebuie să recunosc că fără anumite materiale și scule nu puteți realiza o machetă decentă. Însă, mare atenție, și asta e valabil indiferent de domeniu, întotdeauna vor exista pe piață unii care vor dori să vă vândă lucruri inutile. Și vă spune unul care are nenumărate pasiuni, pescuitul, acvaristica. De exemplu, la acvaristică, un burete pentru filtru costă undeva în jur de 18-20 de lei, în situația în care eu îmi cumpăr de ani de zile burete de baie de la supermarket cu 3 lei bucata și culmea e și mare, deci îl tai pe jumate și practic îl folosesc de 2 ori, iar peștii o duc foarte bine, poate chiar o să vi arăt într-o zi. Ideea este să nu lăsați niciodată pasiunea să vă devină povară, achiziționând tot felul de lucruri de care nu aveți neapărat nevoie, apoi să vi se pară scump și să renunțați. Ar fi mare păcat. Așa cum vedeți, piesele mici vă recomand să le vopsiți și să le creați efecte direct pe planșă, înainte să le decupați, pentru că dacă le-ați decupa înainte, va fi foarte greu să le țineți, să le vopsiți, le pierdeți, le murdăriți, așa e cel mai practic, le vopsiți pe planșă, când sunt gata uscate, doar le decupați și le lipiți. Macheta deja începe să prindă formă. La această machetă, pentru a-i crea efectul de uzură, am ales să folosesc pigmenți, care sunt practic niște prafuri de diferite culori și granulații, care imită diverse lucruri, pământul, nisipul, etc. Însă, mare atenție, trebuie să dați mai mult decât v-ați dori, pentru că la final, în momentul în care lăcuiți macheta, o parte din efect se va estompa. Vom folosi o vopsea metalică, vom șterge foarte bine pensula, deci practic pensula să rămână foarte puțin murdară de vopsea și vom aplica în locurile în care de regulă există uzuri,
Efectul care se creează mie îmi place foarte tare și îmi pare foarte realist. Recomandarea mea e să nu vă avântați. Dați cu foarte puțin, verificați, dacă aveți senzația că mai trebuie, mai dați o dată. Eu înainte mă avântam foarte tare și încărcam pensula și mi-eșeau niște pete cât capul meu de mare, dar totuși aici eu nu sunt în măsură să dau sfaturi pentru că eu am o problemă, până nu folosesc absolut toate vopselele pe care le am în casă, nu am liniște, întotdeauna machetele mele vor fi sorcove pentru că niciodată nu mi se par gata, parcă tot timpul ar trebui un pic mai ruginită, un pic mai stricată, un pic mai uzată, dar din nou ține de gustul fiecăruia și de cum v-ați propus voi să iasă la final. Pentru realizarea zgrieturilor vom folosi o vopsea închisă la culoare și o pensulă suficient de aspră încât să ne lase dâre, nu să creeze o pată. Cred că în viață sunt puține lucrurile care îți fac plăcere să le vezi, dar nu ți-ar face plăcere să le faci. Prin urmare, dacă ați rămas până aici, mă rog, câți ați mai rămas, eu zic că e păcat să nu încercați. Poate găsiți o jucărie prin casă, aveți niște acoarele, sigur că nu puteți avea pretenția să câștigați concursuri, dar plăcerea pe care o veți simți, vă garantez că va fi maximă. În continuare folosesc pigmenți, aici am ales să folosesc pigment de culoarea neagră pentru că aici e eșapamentul și de regulă toate sunt murdare. La plafon vom folosi practic aceeași tehnică ca și la caroserie. Îi prindem și acoperișul, chiar îmi pare rău că e atât de proastă calitatea imaginii, în realitate e mult mai frumos. N-ar fi avut cum un stivuitor atât de uzat să aibă un scaun perfect, așa că am folosit niște aracet diluat cu puțină apă și voi folosi un șervețel care ne ajută să creăm senzația de uzură. Îi putem face cute, putem face găuri în el. Ia uitați-vă și voi unde am pus filmarea cu roțile. De-aia Spielberg e milionar în euro și mie îmi tremură picioarele când se afișează întreținerea. Mă rog, îi creăm niște lumini, practic folosim culori mai deschise, cam ăsta ar fi efectul.
Trebuie neapărat să adăugăm și rugină pentru că e imposibil metalul atât de folosit să nu aibă și rugină. Aici, din nou, ține de fiecare cât de mult și de locurile unde o va aplica. Capacul motorului încă nu m-am hotărât dacă am să-l las așa sau am să-l ridic un pic să se vadă motorul, motiv pentru care încă nu l-am lipit. Vom mai adăuga puțin uaș pe la încheieturi pentru că de regulă acolo se strânge mizeria. Normal macheta la rezervor avea un capac, dar pentru că eu nu sunt fraier de ieri de azi, l-am pierdut. Și atunci, intrat în panică, am pus o cârpă, am imitat o cârpă, e practic un șervețel cu aracet, așa cum am văzut toți îndesați cârpe pe la rezervoare la utilaje. Într-un final, când macheta era gata, am găsit și capacul, nu o să vedeți asta în filmare, dar o să vedeți în pozele de la final. Mie chiar îmi place cum a ieșit. La părțile mobile, de regulă vom găsi, la utilaje vom găsi ulei, practic asta vom face și noi. Trebuie să ținem cont doar că uleiul, în mod natural, nu va curge în stânga sau în dreapta, el întotdeauna va curge în jos. Și atunci același efect trebuie să-l creăm și noi. Punem și pe la articulații, pe unde știm noi că se acumulează ulei. N-am putut să mă abțin, i-am mai pus niște brizuri. Și cam asta este macheta. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și dacă vă abonați, vă mulțumesc și mai tare.